Salutare, oameni buni! Eu sunt Legend, astăzi o să ne jucăm Standoff 2. O să băgăm un match de Diffuse. Să sperăm că ne bagă repede. Nu prea îmi place asta zonă nouă. Să vedem cât de repede ne bagă. Doamne, ajută să ne bagi mai repede. Hai sus! Haide, luță la 3! Hai sus! Tată n-auzi! Hai că s-a încărcat și asta. La Tero vreau. Și vezi că se poate. Da, o leacă mai tare jocul. Așa? Mai tare. Așa? Nu, trebuie să dau de aici. Sound. Hai că băgăm un 90. Ia. Cred că ajunge. Nu, mai tare. Trebuie să ajung cu zimpașii. 96. Ce-ai, bă? Sper să aude bine pe filmare. Hai că începem. I-am terminat o leacuță ca la carte. Scoatem lama. Ia să vedem. Uite. Nu! E câte chistoane am luat. E băiete. Hai să vedem. Ce facem ăsta? Ce mă? La ce? Bă, să dau un joc mai tare, mă. Că n-au unic. Așa. Nu, hai că l-ajut pe ăsta. Hai că am tras și eu de m-am rupt, ești nebun. Bă, nu știu de ce se aude așa de încet. O să fie aici mare bătălie. Vin și eu la party? Să avem grijă de bombică. Poate oricând sunt de Diffuse. Auzi animalele. Cum vin? Fugi de luță. Am făcut 2 kill-uri. E bine. Bine. Să rămână ca frumos. Vă place skin-ul meu? Da, unde merem? E frumos. Știu că e frumos. Și vouă vă place, nu? Dacă vedeți că nu o să mai vorbesc, înseamnă că mă concentrez. Naba! Ia bomba. Hai, știu că se poate. Stăm aici fain frumos. O să vorbesc prea mult că vreau să mă concentrez. Fugiți, bă!
Bă, ce boală are de se aude așa din încetul? Ah, ce-am crezut că dă diffuse. Easy. Am frumos așa să-i mă ca la carte. E la el ce schinare pe pistoletă. E la el. Și a una. Upa. No. O javră. A la party? Oh, un fan frumos ca la carte. Așa se face ca la carte, frumos, elegant. Filmez, bun. Așa da. Așa da, să faci videoclipuri mereu. Sau când nimeresc, cel mai tare. Nu nimeri nimic. Fugi. Nu, hai cu javra aici. Hai că l-au exterminat pe ăla. Săriți, animalele mele. Echipum. Du-te, bă, de aici. Mă copon lângă pompon. Câte chilandre avem? Opa, 8 chilandre și 2 stăluță. De nu fac eu meciul ăsta level 10. Nu o las. Hai că fac level 10, de la 8 fac 10. Deci mecher, măi, eu ce știți voi. Mă că păulină, pupum. Pum, pum. Hei. Hei. Nu o să vorbesc că vreau să fiu concentrat. O să mor cu acau. GG. For easy. Easy linii. Nu-mi da cine are bomba. Și. Cu bomba aia grasă. Știi că nu ai voie. Nimerim? What? Cum dracu mi-a dat flash, mă? Nu, hai să vedem. N-au luat ăștia nici o rundă. Voi vă dați seama? Nu vreau să vorbesc. What?
Hai că am jucat-o și eu. Așa. Plantează la B. Hai că am pierdut și runda asta. E bine. Hai că câștiga și o rundă. Nu, Nica. Văd, ăștia nu mai joacă, mă. Serios. Văd că deja se prostesc. Avem AFC. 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 Uite cum stau. Ghidil. Nu bubui. Tu mata, ui și tonton Kinky. De mușchi, mama. Dar trebuie să-i batem că ăla vă... What? Nu zic că ne-a făcut pe amândoi. Dai! Hai că deja văd că ăsta stă AFC. Ăla nu pot să-i dau report. Nu, că dau aici. Pe ăsta. Saji. Ei, băga mea și piciorul că de... Mod tryharder. Activation. Fii atent. What? Du-te, bă, că ăsta are hack. Are hack. Poți să-i dau, mă, bloc. Pardon. Report. Uite ce face nabul ăsta. Tu vezi ce face la el? Tu vezi ce faci și ăsta? Hai că sper că vine ăștia. Dă-i așa. Așa omoară. Așa, vezi? Dacă aș putea, i-aș da bloc. Așa, mor, du-te în spana. Bă, frate, bă, dacă... De ce ai mai intrat? Ii, du-te în spanac. Pișan... Ble. Aș putea să-i dau bloc. Nu, report. Aș da de toate. De toate, fugi că da flash-ul. Mehem homie, momo. Mimo. Mod camper activation. Da, du-te, dracu, să mă piși pe tine, să-mi bag... Care o da flash-ul ăla, bă! Măcar asta mai joacă. Hai că încarcă-mi bag ceva în el de meci.
Și ce mai ziceți? Tu vă dați seama cu ce mă joc eu? Cu cine mă joc eu? Eu mă joc cu pro player, mă, ce știu eu? Eu nu știu nica, frate. Să-mi bag ceva în el de joc. Nu, du-te, dracu. Bravo că știe băiatul să se ferească. Da, o să mă piși pe el de flash. Da, du-te, naiba! Bă, frate, bă! Nu te cred dacă pierdem. Chiar nu te cred. Tu îți dai seama dacă pierdem, înseamnă că ăștia cei mai praf. Asta mai mișcă o leacă. Pui ăsta nu mișcă deloc. Lol kick mai mergi. What the fuck, ai plantat cu ăla de față? What? Nu mai polo de pe bo. Stați liniștit, o să stai pe filmare. Dai! Bravo, mă, bravo, că tot eu am câștigat meciul. Da, mi. Nu o să mai tai Nica, o să lăs așa să fie. Cine se uită la tot videoclipul? Are de la mine? Mamă, promovare. 10.000 de gol pe stand-off. 100.000 de euro. 7.000 de trilioane. Kiki-niki. Riki-tiki. De toate îi dau. Nu. Mă tryhard activation. Let's go B. Ne-a dat du-te direct. Bă, de oricum am jucat. Dacă luăm bine, bă, bine. Uitați aici, 16 kg-uri, 400 luții și mai vreți mai mult de atât. Cel mai șmecher episod din lume. Merită 10.000 de like-uri, 5 like-uri, pardon. Merită 10.000, băga mi-aș picior, 10.000 de like-uri, hai să strângem. Pardon. 10.000 de like-uri putem? 10.000, da, ți-au auzit bine, 10.000 de like-uri vreau, dacă nu, glumesc. 2 like-uri dacă am strâns, sunt cel mai fericit băiat din lume. Ăștia se sus acolo. Ei, ia uite! Lupi, fugise, mistrăță! What? Bă, what? Sus, bă! Uite pe bombă. Fac o leacă și trebuie.
Bine, bă, bine, bă, bine. Tu. Ia să vedem. You are idiot. Taică, da. Frumos, ca la carte, elegation, colocation. Cu când ne-am lungit, bă? Cu 20 de minute. Oleu. Mai din cauza lui Tikishiri. O stai la montaj. Aici o să închidem și noi acest episod. Eu am fost Legend. Și următorul de episod o să jucăm mai mult. 2 meciuri cred că e de ajuns. Ok, hai să închidem și noi acest episod. La revedere, nu uitați de like și subscribe dacă v-a plăcut și să activați coploțelul. What the fuck, dude, la revedere.